Aceasta este fișa clientului din Therapy Flow. Aici vezi într-un singur loc tot ce este important despre un client. Profilul lui, istoricul ședințelor, situația financiară și principalele acțiuni de lucru. În partea de sus ai bara de navigare și acțiuni rapide. În stânga vezi traseul de navigare către fișa clientului, iar în dreapta ai acces direct la cele mai importante funcții. Poți programa o ședință nouă, poți deschide AI Assistant sau poți intra în meniul cu acțiuni suplimentare. Butonul Programează ședință deschide formularul de programare cu clientul deja preselectat, astfel încât să poți lucra mai rapid. AI Assistant îți permite să folosești informațiile deja existente despre client pentru a genera rezumate, a observa tipare și a obține mai rapid sprijin în documentare sau organizare. Din meniul Mai multe, ai acces la restul acțiunilor disponibile pentru acest client. Prin butonul Portal Client, poți activa spațiul dedicat clientului, unde acesta poate primi teme, completa jurnale, vedea resurse partajate și interacționa mai ușor cu procesul terapeutic. Din contract, poți crea sau consulta contractul terapeutic asociat clientului, iar din Emite factură poți deschide rapid fluxul de facturare pentru ședințele acestui client. Descarcă fișa îți permite să exporți informațiile relevante într-un format ușor de arhivat sau de folosit mai departe. Dă temă, deschide formularul prin care poți trimite clientului o temă terapeutică cu instrucțiuni și termen limită. Tema ajunge în portalul clientului, iar răspunsul apare apoi direct în istoricul fișei, unde îl poți consulta și poți oferi feedback. Evaluări îți permite să trimiți clientului chestionare și instrumente de evaluare. Clientul le completează din portalul său, iar rezultatele devin vizibile direct în fișă. Dacă este nevoie, tot din acest meniu poți și șterge clientul. Pagina este organizată în două coloane. În coloana din stânga ai profilul clientului. Sus vezi numele, statusul curent și butonul de editare. Imediat de desubt apar datele de contact, afișate simplu și clar. Mai jos ai informațiile esențiale organizate într-un grid compact. Vârsta, costul ședinței, modul de lucru și tipul clientului. Astfel vezi imediat datele de bază, fără să fie nevoie să cauți în alte secțiuni. Sub acest grid apare și zona dedicată relației terapeutice, unde vezi de când a început colaborarea și cât durează ea. Dacă ai completat un context inițial, acesta rămâne vizibil într-un card separat, ușor de identificat. Mai jos găsești rezumatul financiar. Aici vezi totalul, suma încasată și eventualele restanțe, iar deasupra lor ai și o bară de progres care îți arată vizual situația financiară a clientului. Tot în această zonă vezi și indicatori utili, precum numărul total de ședințe și frecvența medie. Sub partea financiară apare și secțiunea de stare emoțională, unde poți vedea rapid cum s-a simțit clientul în ultimele zile și în ultima lună, împreună cu tendința generală, numărul de check-in-uri și continuitatea completărilor. În coloana din dreapta se află zona principală a fișei, program și istoric ședințe. Aici vezi următoarele întâlniri și ultimele intrări înregistrate pentru acest client. Sus ai un filtru simplu din care poți alege ce tip de conținut vrei să vezi și poți restrânge rapid istoricul în funcție de ceea ce te interesează. Lista este afișată sub formă de carduri, iar fiecare intrare este ușor de parcurs. Vezi tipul conținutului evidențiat printr-un badge colorat, data și ora, iar pentru ședințe vezi și statusul: programată, efectuată, anulată, reprogramată sau absentă, precum și starea plății, pe care o poți schimba direct cu un click. Dacă o ședință este neachitată, acest lucru este marcat clar în listă. În zona de acțiune a fiecărei intrări poți vedea, edita sau șterge conținutul în funcție de tipul lui. Pentru teme, poți vedea răspunsul clientului și poți oferi feedback. Pentru jurnale și resurse, poți consulta conținutul direct în dreptul fiecărei intrări. Sub listă ai paginarea, iar dacă vrei să vezi istoricul complet, poți folosi butonul Toate, care deschide o vedere extinsă. Mai jos ai și zona de adăugare rapidă a unei notițe. Butonul este afișat discret, iar atunci când dai click pe el, se deschide un panou de scriere unde poți alege între o notiță simplă sau una asociată unei ședințe, poți completa un subiect principal, scrii conținutul și salvezi. Notița apare imediat în istoric. Pe scurt, fișa clientului din Therapy Flow îți oferă o vedere completă asupra clientului într-un singur ecran.
Poți consulta rapid informațiile personale, situația financiară, starea emoțională, istoricul ședințelor și poți porni imediat cele mai importante acțiuni: programare, contract, facturare, teme, evaluări și AI, totul într-un mod clar și eficient. Therapy Flow, tot cabinetul tău într-un singur loc.